Alo, domnul, mă auziți? Deschideți ochii! Ce s-a întâmplat? Să mă ajute careva! Am găsit un bărbat aproximativ 35 de ani, căzut în parcare în Târgu Mureș, pe strada Gheorghe Marinescu, la numărul 50. Apropiați-vă un pic, vedeți, respiră? Nu se vede, nu simt nimic. Deci nu simțiți dacă respiră, da? Nu simt nimic. Vă rog să trimiteți o ambulanță. Cam câți ani are aproximativ? Aproximativ 35 de ani. 35. Bine, așteptați că o să vină salvarea. La revedere! Smur Mureș, vă rog să vă deplasați, Târgu Mureș, strada Gheorghe Marinescu, numărul 34, lângă facultatea UMF, pacient tare de inconștiență. Ce s-a întâmplat, domnul? Povestiți-mi un A pic. căzut inconștient, am găsit căzut lângă o mașină, nu respira, nu vorbea, n-am găsit Nu sânge, respiră. nimic. Masați. Începem masajca. Pregătiți padele de defibrilare. Dispecerat, sunteți Smur Mureș, suntem la locul solicitării. Trimiteți, vă rog, mai era 102, 104. Conectat electrozii de terapie. Mike era 102-104 pentru dispecerat. Solicitare Gheorghe Marinescu 51 în parcare, în sprijin la echipajul Smur Mureș, pacient 35 de ani, stop cardiorespirator. Așteaptă. Hai. Și 1, și 2, și 3, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, Dispecerat, 16, suntem 17, Smur Mureș, 18, efectuăm 19, transmisie de date 20, de la locul 21, solicitării. 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Și 1, și 2, și 3, și 4, și 5, și 6, și 7, și 8, și 9, și 10, și 11, și 12, 13, 14, 15, 16, și 17, și 18, și 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Transmisie de date, facem transmisie de date, da?